Bună ziua, bine ai venit în bucătăria mea, pe canalul meu de YouTube. La mine în bucătărie te primesc cu brațele deschise. Vreau să-ți arăt ce îți voi prezenta în filmulețul următor. Niște sandvișuri calde, cu costiță, cu feliuțe din astea, nu-i costiță, că e cărniță, așa feliuțe subțiri, de pe burtă. Au fost tăiate, astea care sunt cu carne, în engleză îi spune bacon. Și uite ce îți voi prezenta. Este foarte delicios, este foarte bun. Spune-i cum vrei, sandvișuri calde sau nu știu, altceva. Dar eu asta fac și astea pentru că n-am vrut să arunc pâinea care a rămas de la musafiri, că am cumpărat prea multă. Uite ce am făcut. În minutele următoare îți voi prezenta tot ce am pus acolo și cum am făcut. Îți doresc vizionare plăcută! Bună ziua, bine ai venit în bucătăria mea. Mă numesc Rodica și te primesc cu brațele deschise întotdeauna când vii la mine în bucătărie. Vreau să-ți propun astăzi să stai alături de mine, să vezi cum eu, dacă am musafir și am cumpărat prea multă pâine, atunci vreau să nu pierd pâinea să se strice sau chiflele, vreau să fac ceva cu ele. Pentru astăzi, pentru că ieri am avut musafiri, am rămas cu niște chifle, aceste 4 chifle. Eu am cumpărat mai mult, de obicei fac pâine de casă când am musafiri, dar acum ei mi-au spus că vor și ceva pâine albă. Bine, am zis, vreți? Asta este. Am dus și am cumpărat niște chifle. Am cumpărat mai multe, dar astea au rămas. Și atunci am zis, ce să fac cu ele? De obicei nu arunc nimic. În primul rând că este păcat și în al doilea rând că nu vreau să arunc banii. Și atunci întotdeauna găsesc soluții. Și pentru astea m-am gândit că să facem așa ca niște hot dog, sandvișuri calde, ceva. Voi tăia chifla, cum pot eu, în jumătate. Am pus, cuptorul este pus pe încălzit. Am niște șuncă aici. Ce să mai pun? Cașcaval. Dacă mănânci carne, pui șuncă, pui ce vrei. Dacă nu mănânci carne, pui numai din astea alte. Dar înainte, ia să pun eu niște muștar. Aici pe partea asta, o linguriță de muștar. Este cu ceva bobițe. Nu-i Dijon, că e de tecuci, dar este bun. Mai pun un pic și pe partea asta altă. Eu am făcut de foarte multe ori și este gustos. M-am gândit că pun și un castravete. Am tăiat din castraveții mei care sunt, dar trebuie să mai aduc ceva. Am adus, am tot ales că n-am știut pe care să-l iau și până la urmă am uitat. Acum învelesc cu costița asta subțire. Pui de care ai, dar să fie așa niște costiță, felii de costiță pe el. Poate că sunt cam multe acum, dar vedem. Și voi așeza aici. Așa. Pe ăsta am pus mai multe, pe următoarele poate nu. Nu mai pun atâtea feliuțe pe exterior. Mai tai încă una.
să pun niște rean ras. Nu pun mult pentru că pișcă, dar cât să-i dea gust. Tăiem cașcavalul. Ce să pun acum? Ăsta, baconul ăsta, la soțul îi place cu bacon, mie nu-mi place. Dar trebuie să văd. Mai pun muștar aici. Poți să improvizezi cum îți place, cu ce îți place. Nu-i nicio problemă, nimic nu se strică. O să pun ăsta înăuntru, la prăjit, și ăsta la alt. Și o să-i le dau așa. Uite, am niște pastramă de vită. Așa. Și pun ceva roșioare tăiate, să văd dacă stau. Dacă erau mai mari, le-aș fi putut tăia felii. Da, acum nu am mai mari. Așa. Le tai și pe astea la alte felii. Ideea este că poți să pui ce dorești și ce îți face plăcere pe ele, pe chifle, pe orice. Dar ca să nu facem sandwich-uri calde, că nu putem să punem chiar așa, uite, ăsta îl pun doar aici. Revin când am terminat cu toate de aranjat. Așa arată tava mea. Dacă îți place, te rog să stai să vezi cum vor ieși. Le pun acum în cuptor cu ventilație. Este electric, cu căldură jos și sus, la 200-210 grade, pentru vreo 10-15 minute. Dar în această perioadă voi ține ochii pe tavă să văd să nu se ardă sau să nu se încălzească prea tare. O să revin când le scot din cuptor. Te rog să ții ochii pe tavă și să vezi ce se întâmplă din când în când, nu tot timpul, ca să nu se ardă baconul, dar costița deasupra. Costița are nevoie de căldură ca să se poată prăji. Exact 15 minute i-a trebuit tăvii, sau mă rog, în cuptor. Vreau să spun că la cele pe gaz să pui așa înspre maxim. Uite, și ăsta s-a prăjit foarte bine. Uite, vreau să tai acum ăsta la alt. Uite ce bine arată, ce frumos arată. Este îmbietor. Copiii mei se bucură foarte tare când fac din astea. Poți să pui pe o farfurie și dacă nu poate să-l țină în mână pentru că e prea mare, îl poate tăia pe farfurie. Și atunci, uite, este o nebunie. Tot ce este aici, mănânci, are gust, pâinea este proaspătă, asta e foarte important, să nu aruncăm pâinea. De fapt, fiecare face cum vrea. Eu așa știu, așa am fost educată, că nu este bine să arunc mâncarea. Îți mulțumesc că ai stat alături de mine. Dacă îți place rețeta mea, te rog să te abonezi la canalul meu și îți voi arăta și alte rețete. Să-mi dai like, să-mi lași un comentariu în secțiunea comentarii, să văd că ai trecut pe la mine, chiar dacă e scurt, chiar dacă un cuvânt. Te rog tare mult și atunci eu am încredere în mine să merg mai departe, să-ți prezint și alte rețete. Îți doresc o zi bună, îți doresc toate cele bune.
îți doresc rețete cu gust și viață frumoasă, multă sănătate și tot ce îți dorești să se împlinească. Toate cele bune!